Descoperire de senzație în apropiere de satul Fierbinți, județul Ialomița. O echipă internațională de arheologi a identificat tocmai aici ceea ce pentru 2000 de ani a fost unul dintre secretele antichității, anume mormântul poetului roman Ovidiu. Dovezile în acest sens sunt cât se poate de clare, spun cercetătorii care au excavat deja în întregime ruinele monumentului funerar și care se vor întoarce în această seară în localitate împreună cu o comisie UNESCO pentru a le certifica. ProTV va transmite în direct evenimentul. Continuăm cu știri externe. Unul dintre marile mistere legate de construire. N-a ajuns încă, dar tu ce ai? I-a luat smurdul. Ce, mă? I-a luat smurdul, ce nu înțelegi, mă? Pe cine? Păi ei. Robi, tu ai făcut de insolație? Ce, mă, Danita, dacă îmi spun că i-a luat smurdul? Păi pe care ei? Pe care i-a luat smurdul? Păi ei, pe aia doi muncitori pe care i-a angajat domn primar să încrădească cu groapa. Groapa săpată de arheologi? Da. Și de ce i-a luat smurdul? Cum de ce, mă? Că i-am sunat eu, i-am sunat și au venit. După aia am vrut să-l sun pe domn primar, dar a rămas fără baterie. Din ce cauză i-a luat smurdul? Asta te întreb eu pe tine. S-au accidentat. Bună ziua, tinerețe! Ce faci, mă? Așa vrei să o cucerești pe fata asta cu zmiorcăieri? Păi așa te-am învățat eu pe tine. Dar îi tâmpii, n-am ce să-i fac. Mai invită-l, mă, și tu pe la tine, că nu fi foc. Nu vezi că i s-a umplut fața de coșuri și nu te șifonează el mult. Nu din cauza asta plânge el, domn primar. Dar de ce, mă? Zi-mă de ce plângi și taci. Domn primar, îmi pare rău. Sunteți doctoriță. Da, cam așa ceva. Aici în sat. Nu, în Oklahoma. Fac naveta în fiecare zi. Normal că aici dau unde, dragă. Uite, a doua pe dreapta și a patra casă pe stânga, o poartă albastră. Te aștept. În 15 minute, da? O să vin în 10. Nu te grăbi! Ce face, băieții? Nu v-a fost dor de regele combinațiilor? Bă, Gianni, dacă ai deschis frigiderul așa și ai văzut că nu e o cutie de patru stricat acolo, înseamnă că nu e frigiderul tău, băiatul meu. Lasă berea aia până la loc. Oh, ce glumețești, bă, bă. Stai, mă, liniștit că e fratele tău în bani. Ia uzi, mă, ce ai făcut? Te-ai angajat, ai găsit servicii, este? Cum să mă angajez, băi, nebun la cap? Am făcut o combinație, tată. Gata, mă, a venit soarele și pe strada mea, bă, băiatule, de sunt pe Bauhaus, sunt pe ele, sunt maxim pe ele, înțelegi? Băi, eu nu înțeleg cum poate să fiu un așa de fraier, mă, frate. Nu înțeleg, adică chiar așa de proști, mă. Mie îmi spui. Am fost ieri la Slobozia să-mi iau Adidas, știi că ăștia vechi să dezlipiseră, dar ți-am zis că mă duc la Slobozia. Ieri ai fost la Slobozia ți Iar am fost, bă, nebunule, că sunt nebun după modă, nu mă știi cum sunt eu. Da. A, ce fii atent, și intru în magazin acolo, mamă, și am văzut frumos și elegant, exact cum îmi place mie, înțelegi, cremul, de firmă, tată. Am dat 2 milioane, am luat, m-am dus la gara să iau microbuzul, știi? Și cât stăteam eu așa să aștept microbuzul, bă, vine unul la mine. Îi zice, dar de unde ai luat și cât ai dat pe ei? Ăla. Da. Și aici am băgat eu vrăjeala mea, mă înțelegi? Că au loc să vezi, că i-am luat în București, că am dat pe ei 5 milioane, că... Bă, o oră s-a rugat ăla de mine să-i dau. O oră. Eu că, mamă, că sunt exact modelul la care îi place lui, că îi caută de mult. Bă, deci o oră s-a rugat de mine, bă, băiatule, bă. Iată-l, dracula, și la ei ai vândut cu 500 lei? Mai bine, mă, că n-avea lei la el, înțelegi? De-abia se întorsese omul din Germania, înțelegi? Și mi-a dat direct valută, tată, 150 la băiatul, bam! De euro? Ce, nu, mă, mărci, bine, nu mai știu acum cât e cursul valutar la mărci, cum ar veni. Dar îți dai seama că e mai mult de 5 lei, mă, tu îți dai seama de ce 150 ori 5 lei? Păi m-am umplut de bani, mă, de bună, o grămadă de bani. Ce vorbești, bă, e cârcă de bani, bă, mamă, mă speriasă. Mă, cum dracu faci? Mă, cum faci tu, bă, de găsești becherile astea pe cuvântul meu? Mie nu vine, bă, eu stau și atât aici, avem 2-3 lei să mai câștig și eu la o bere, la o mic și nu mă îmbogățesc. Bă, tu imediat odată prin șmecheria. Bă, ești șmecher tare, mă. Tu ești șeful, mă, ești regele la șmecherii, pe cuvântul meu. Mă, cum dracu le găsești tu pe combinații, cum le vezi, cum le alea? Ai ochelari special, este? Hai, zi
zi, ai? N-am. Ești prea șmecher de te dracu. De ce nu-ți faci, mă, o școală de șmecherie? Să le predai șmecheria la toți proștii care habar n-are. Dacă predai șmecheria, te umpli de bani, Gianni, pe cuvântul meu. O școală de șmecherie, mă? Păi cum vine asta? Uite așa cum ți-am zis eu, să faci școală de șmecherie, predai frumos, apare așa, te întorci cu fața, zici, șmecherul, a venit profesorul vostru și le-ai luat câte 200 lei de căciulă, s-a terminat șmecheria, spun. 200 lei, două, mă? Dar cum? Păi știi, mă, și cui predau eu asta? Cui? La orbi ăștia de pe stradă, pe aici, prin sat. Pe ăștia știe șmecherie, l-ai oprit după sat. Ba, pe stradă a venit, ia treci, bă, paf, în bancă, frumos, a venit profesor, ai făcut clasa, frumos, ai început să le predai șmecheria. Închipuiesc câți bani faci numai din asta. Să predai șmecherie, tu, șeful la șmecherie. Păi stai, bă, că nu e rău ce zici tu, bă, patru, că eu sunt profesor pe șmecherie și nebun la cap, dar și eu iau așa frumos, ușor, cu câțiva elevi la început. După aia fac clădirea mea, înțelegi, ca la liceu, înțelegi, pe clase, frumos. Bravo, mă. Ești nebun la Bravo, cap. ce liceu, bă, să faci clase, să faci clasa alfa, beta, gamma, 40 de elevi într-o clasă, ori 2 milioane, 80, ori 3, 2 miliarde, 40. Gândește câți bani, mă, de cine nebunule? Știi, după aia faci cartea. Doar cartea, nu te mai duci tu la școală. Ei cumpără cartea prin poștă, te duci, îi corectezi. Te duci frumos la el la poartă, ai bătut. Ia ieși, mă, afară, șablon care a permis la auto, te-ai uitat, ai greșit B-ul și C-ul. Ieși, la toamnă, pa, la revedere, a plecat profesorul. Dar bravo, mă, nu zici rău, mă. Nu zici rău, mă, păi și nu te bagi cu mine în combinația asta să fii asistentul meu. Nu, eu nu pot, bă. Ha, ce-am uitat să zic de la început. Ce? Am mutat cotețul ăla de era de găini după și acolo unde fac urcanii. Am treabă, trebuie să... Și nu mă duce pe mine mintea la asta. Vrei să rămân repetent, să mă rog de tine, să mă treci clasa? Ce drag. Nu ai dreptate și tu aici, mă, dar Dorel? Nu pot. Nu știi, Dorel l-am trimis, mă. E plecat la Calafat, l-am trimis să face zidărie la o mănăstire de asta de maici acolo și nu poate, nu se întoarce până în mai. Când are avion, nu se întoarce niciodată. N-are cum. Și mănăstire, mă, că Dorel e aici, mă. Bă, Ce, mă? ce-am vorbit eu cu tine, mă? Du-te, mă, unde ai treabă, mă. Unde, mă? Unde, mă, la fetele alea să le faci mănăstirea acolo, mă? Du-te, mă, că pierzi avionul, mă, Panorama care. Ce fete, mă? Aoleu, bă, tu vrei să spui? Fii atent, că acum a venit mie ideea. Lasă-l pe prostul ăsta, te dracu, te bagi. Dacă vrei să ții asistent șmecher, îți spun eu pe cine să iei. Pe Gianina, fraiere. Nu, mă, nu, Gianinuța, mă, că Gianinuța e mișto, mă, dar e prea... Prea cum? E proastă așa. Cum? Bă, băiatule, bă. Bă, Gianina nu e proastă, mă. Bă, Gianina se preface, mă. Vezi tu de treabă că Gianina e vicleană. Gianina e șmecheră, ea știe combinații, ea știe cum să facă. Tu așa zici când o vezi, ce proastă e asta, mă, înțelegi? Dar nu e proastă Gianinuța. Gianinuța este șireată, ea știe cum salea, știi? Ea e șmecheră, dar știe cum să facă să pară că nu e șmecheră, înțelegi? Eu nu știu cum dracu nu te-ai prins tu la asta, care tu ești, cum să spune, din punctul meu de vedere, tu, Giari, ești cel mai mare șmecher din lume care nu se vede că ești șmecher, adică nu știu cum faci. Ești așa ca cameleotul, nu știu, faci... Mă, nu e rău ce zici tu, mă, adevărul că e și Gianinuța asta, e șarpă, E mă. șarpă. Băi, e șarpă, gata, mă, gata, numai că eu pierd timp aici, ca fraier, mă duc, m-am pus de școală asta. Gata? Băi, fii atent, că-ți dau 10% de tot ce fac. Panorama, ca o glumă, că nu dau nimic. A, deci nu-mi dai, a? Nu! Auzi, mă, Bobiță, dă și mie 2 milioane, că vreau să iau și o lecție de șmecherie de la Gianni. Hai că v-am auzit vorbi. Te duci să-mi dai, a? Ia mătura aia și continuă acolo. De ce nu-mi dai, mă? Pune, mă, mâna pe mătură și continuă acolo. Că, mă, că vreau să mă faci eu șmecher. Deci eu stăteam acolo și supravegheam pe băieții aia doi. Așa cum mi-a spus dumneavoastră. Și ca să termine treaba mai repede, adică să termine până vine televiziunea și comisia, am zis să le dau și o mână de ajutor. Și am luat o țeavă de 2 metri și m-am dus să-i duc lui ăla mai slăbuț, știți? Și când să ajung la el, mă strigase de la spate la mai grăsuț, că să nu mai pun eu mâna. Atunci am zis să o duc la înapoi și când m-am întors, din greșeală, am uitat că are 2 metri și din greșeală l-am lovit pe la slăbuț direct în cap cu ea. Și atunci la gras s-a repezit la mine că ce-am făcut. Dar eu nu știam ce am făcut. Și atunci tot așa m-am întors să văd ce am făcut și când m-am întors să văd ce am făcut, i-a dat și grasului direct în cap. N-am vrut, domn primar. Și când m-am uitat, erau amândoi acolo fără cunoștință. Am sunat repede la smurt. Am vrut să vă sun și pe dumneavoastră, dar nu mai aveam baterie.
Bă, băiatule, ce te-au rugat eu pe tine să faci, mă? Să stau acolo și să supraveghez? Exact, mă, să stai cu ochii pe ei. Atât ți-am cerut, să stai cu ochii pe ei. Ți-am spus eu să pui mâna pe ceva? Nu, dar am zis să-i ajut pe băieți. Taci din gură că sar pe tine. Domn primar, Taci, mă, n-auzi? Cât au reușit ea să monteze? vă referiți la cart? Nu, la o căsuță Lego. Păi ce trebuia să facă și eu căsuță Lego? La garbă, bă, tu ești nebun, bă, ce în capul altul, mă? E plin de muci? Bă, băiatule, du-te, bă, la doctor, că mă sperii. Ei aproape au terminat. Un sfert au montat. Ce mă fac acum? O să vină și televiziunea, mă. M-a sunat și grupul ăsta de la UNESCO că trebuie să apară de moment într-altul. Băi, atât ne-au rugat oamenii să îngrădim locul ăla și o să ne dea niște bani. Acum ce facem, mă? Pierdem și banii ăștia. Domn primar, mie îmi pare foarte rău. Și acum ce să fac, mă? Să mă duc eu să montez gardul mai departe? Îl montez eu. Bine, hai, du-te, marș. Acum? Nu, mâine. Du-te, mă, Cardușu, că acum, normal că acum. Bă. Ah. Stop! Mâine sus! Dă-te ușor în spate. Dă-te ușor în spate. Stop! Ce se întâmplă aici, domn primar? Ce face ăsta, mă, îndărăject? Ia uite, mă, iar. Darido, stai cu chipul ăsta. Mă duc până la Cenedanu. Până mă întorc, să fie bec aici, înțeles? Că trebuie să apare de la UNESCO. Aspirina, tu ești? Nu, mă! E zâna măseluță, brânzoi? Ai găsit, mă, lumânărele parfumate? Da, mă! Am găsit! Dar tu ce cauți la mine în pat, a? Cum, mă, ce caut? N-ai zis să te aștept pregătit? Aoleu! Așa am zis? Mhm. Am glumit, mă! Îți dai seama. Hai, du-te acasă că am treabă. De ce? Păi tu n-auzi, mă, că am treabă, ce nu înțelegi? Că... Na, că vine o tornadă de aia. Cine vine, mă? Băi, brânzoi, noi stăm acum să facem geografie, a? Ce tornadă vine, mă? Una... Corina, așa-i zice. Poate Catrina, mă? Da, mă, zi tu cum vrei. Bă, Aspirina, tu mă duci cu vorba. Eu nu prea te cred. Măi, brânzoi, uite care-i treaba. Am altă treabă. Ce nu înțelegi? Du-te acasă! Stai, mă, așa, și cu mine cum rămâne? Adică ți-am dat bandă luminărele, ți-am plătit o oră cu tematică japoneză, așa că... Băi, samuraiule, ia bagă sus abia, deacă și care-te acasă, ce nu înțelegi? Că poate mai enervezi și îți pun lumânările astea pe piept. O, nebună, o. O, nebună. Hai că plec. Așa. Dar îmi dai banii înapoi. Ce bani? Banii, mă, pe care ți-am dat în avans. 1.000.000. Du-te, mă, că i-am cheltuit, lasă-mă în pace. Nu mă interesează, mă, mie îmi dai banii. Mai frumosule, dar ție chiar nu ți-e rușine, mă? Ce bani vrei tu să-ți dau eu înapoi, a? Păi nu te-ai băgat la mine în pat, nu-mi șifona aranjeria? Bine, mă. Bine, plec. Dar să știi că mă pierzi de client. O să-ți pară rău. Și-ți pară rău. O să-ți pară rău. Mă, tu te auzi ce zici, mă? Deșteptule! Cum adică, mă, îmi spui tu mie, o să-ți pară rău? Dar cine te crezi tu, mă, a? Alain Delon, vreun Superman, vreun Iron Man, băi, Mookman, că altfel nu pot să zic. Hai, cară-te de aici că am treabă. Alo! Alo! Nu te scot, mă, Mookman! Păi ne faci tu, Mookman? Ha? Alo, alo, hai, du-te afară, mă, că m-ai scos din sărite. Ieși afară! Băi, proznic! Bună! Ziua! Ziua! Jean, A? deci treaba ta ce faci, dar eu aș cam ieși din afacerea asta. Deci chiar nu mai vreau să fiu asistenta ta. Mă, Gianu, stai, mă, Gianu, dar ce, mă? Că am obosit, ne plimbăm de 2 ore și nu s-a înscris nimeni.
Ia uite, mă. Păi dar nu așa să face combinațiile, mă, Gianni. Trebuie să ai și tu răbdare, trebuie să stai un pic așa, că găsim noi unul, n-are cum. Ai, nu vezi că nu vrea nimeni să fie șmecher? Ce afacere e asta? Cum adică să nu vrea nimeni să fie șmecher? Ce vorbești tu acolo, mă? Toată lumea vrea să fie șmecher, mă, dar numai că nu zic că le e jenă, că... Ei, dar toți fraierii vor să fie șmecher, mă, Gianni, nu ți-om. Și la noi majoritatea sunt fraieri, deci majoritatea vor. Dar tu chiar te pricepi? La ce? La predat șmecherie. Mamă, Gianni, deci nu cred că m-ai întrebat asta. Deci nu cred că m-ai întrebat tu pe mine asta, mă. Gianni, eu sunt taticul șmecherii și al combinațiilor. Eu pe România, eu sunt numărul 1 la combinații, înțelegi? Deci ca mine, Gianni Nuțo, se naște așa la 100 de ani. Deci, Da? da, eu și cu Eminescu. Păi și dacă te pricepi, de ce n-ai bani? Eu n-am bani, iau-te, am bani, Gianni, tu să-mi pun și în cap, dar numai că nu pot să umblu la ei, n-am voie, îți dai seama. De ce? Păi că trebuie, bă, Gianniuțu, bate la ochi, înțelegi? Deci bate la ochi, că e ANAF, e DNA-ul, e CIA-ul, e FBI-ul, e ala, e Sanepidul. Ia gândește și tu așa puțin, gândește. Păi eu stau acasă și merg așa cu Merțanu, păi imediat să se sesizează vreun șmecher de acolo de la ANAF, imediat te zice, ce faci, băiatul? Dar tu de unde ai bani? De Merțan, de vile, de alea, toate alea mișto. Nu e, eu de-aia, Gianninuțu, înțelegi? Eu de-aia merg așa pe burtă, că na. În fine, bine, pe câte combinații am făcut eu pe internet, Gianninuțu, hai de capul tău, cu carduri, cu clone, cu... șmecherii mari rău de tot. Eu am bani îngropați ca Pablo. A? Discobară, e un prieten de-al meu mai vechi, înțelegi? De la el am învățat să îngrop banul când e... A, Da. păi și ai mulți? Mulți de tot, Gianninuțu. Mulți de tot, dar bine, cine asta să-i numere? Îți dai să bine. În fine, hai că vorbim noi altă dată de asta. Uite, hai să încercăm cu ăsta. Auzi, mai mergi și eu, chiar mă dur picioarele. Mă, Gianninuțu, mă, hai, te rog eu frumos, vină și tu. A, nu rămâne. Să trăiești. Ce faci? Nu vezi ce fac? Ba da, văd, da, parcă te chinui așa, parcă... Nu știu, prea muncești așa, fără cap, fără... Nu vrei să-ți fac eu viața mai ușoară, am o super ofertă. Foarte bine. Care-le tu? Nu vrei, nu asta, ia uite care le... Nu asta vrei, eu am o super combinație, mă înțelegi? Adică, cum să zic, vrei, eu am o școală de șmecherie, înțelegi? Și predau cursuri, cum ar veni. Bine, să nu mai zici la nimeni că e bătaie pe locuri, e nenorocire, înțelegi? Și e ieftin, e 200 de lei ședință. Și în 5 lecții maxim te scot direct mafiot. Ia zi, te bagi elev? Școală de șmecherii? Mhm. Pleacă, bă, de aici și lasă-mă în pace. Bre, stai, nu lua așa, bre, stai ușor, mai gândește-te că eu îți fac o ofertă dacă eu îți fac o reducere, o alea. Bă, Gianni, lasă-mă, mă, în pace cu bazaconile tale, că dau drumul la câini acum, înțelegi? Nu, bre, lasă, dacă s-a învățat cu lanțul, lasă-l acolo, hai, Gianni, să mergem, că e clar că domnul nu vrea să evolueze, asta e. Ce să... Mai vin și eu? Da! Hai să treci, Firicele. Să treci, domn primar. Ce faci, mă, Sirenteanu? Îmi respinge apelurile? Așa am ajuns? Sunt într-o discuție cu Firicel. Da, și dacă îți răspundeam la telefon, după aia pierdeam firul ideii și nu mai putea, gata. Și ce discuție importantă aveai de nerăspuns la telefon? Uite că discutam despre asta, deci când am avut o... despre efectele nocive, negativismul corpului, despre consumul excesiv de zahăr. Ce, mă? Hai, mă, ce, te faci că ai uitat sau cum? Și care sunt, mă, Firicele, efectele astea? Ce? Efectele astea negative, care sunt de care spune el? Ce ai făcut? Mai și uitat, nu-i așa? Domn primar, ăsta îți bate joc de tine. N-a vrut să-ți răspundă că e supărat pe tine, că nu i-ai dat lucrarea de la marginea satului, înțelegi? Acum, de-aia nu ți-a răspuns la telefon. Eu i-am zis, dar răspunde-mă lui domn primar la telefon. Dai cu cine să te înțelegi? Da, mă, așa e, Celentanu? Păi, așa, te miri acum sau cum? N-am înțeles. Nici usturoi n-ai mâncat, nici gura nu-ți miroase.
E frumos din partea ta, Vasile? Nici domnul Vasile nu-mi permis să zic că nu, adică, bă, chiar așa, băi, tu l-ai pe Messi în echipă și ce faci? Îți iei să-ți facă lucrarea în niște zidari de divizie, aceea, gata, atât. De fapt, nici nu mă interesează, gata. Băi, Celentă, te rog eu frumos, stai un pic, că uite, că de-aia te-am și căutat așa insistent la telefon, pentru că, ce se întâmplă? Mi-am dat seama că am greșit, mă. Și pentru că mi-am dat seama ce greșeală mare am făcut, i-am dat afară. Și de-aia te-am căutat dacă vrei să mă ajutați, că am nevoie de voi și nu e foarte complicat, mă. Trebuie doar să împrejmuiți o groapă cu o plasă de Buzău. Atât. Să fac un gar cu plasă de Buzău? Exact. Și jumate deja ai făcut. Ce jumate? 3 sferturi, mai un pic, un sfert. Mai bine mâinșurile de mamă. Se poate? Nu-mi permit. Da, nu ți-e rușine. Păi, băi, deci tu nu ai uitat cu cine stai de vorbă, mă. Păi, cine sunt eu, că sunt eu și tu vii să-mi spun un gard de plasă de Buzău. Gata, hai, lasă-mă pace. Băi, Celentano, te rog eu frumos, nu fă de-astea, te rog, mă. Haide, ajută-mă, te rog eu din suflet. Băi, eu mă străduiesc să ajung la un nivel. Deci am adus canciocul la nivel de artă. Și tu ce faci acum? Adică mă pui să... E și cum e asta, e ca și cum e un... de-ăsta... eurochirurg, de la care operează în creiere și zici, bă, eurochirurgule, ia dă-mă și tu cu rivanul bubița asta. Păi? Bun, și dacă îi dau eu lui eurochirurgul ăsta 200 de lei? Domn primar, te dau eu cu carmol pentru 50 de lei. Aici sunt într-o negociere. Da, spune. Dar de vorbește mai rar, că nu înțeleg nimic. A venit? Hai că plec și acum. Hai, mai bine 200 de lei, vă rog eu frumos. Eu zic că e un preț bun. 250 de lei plus 200 de coniac. Bine, mă, hai. Dar fii atent, într-o oră să fie gata. Aveți cum? Într-o oră. Am pus gardul, plasa, Buzău, am și băgat-o cu faianță. Lasă-mă, lasă faianța. Fii atent, îți dau 50 de lei avans și mă bazez pe tine. Ești directorul de șantier. Într-o oră să fie gata. Hai, noroc. Rătate! Haidem să mergem. Stai, mă, la un loc. O oră avem o grămadă de timp. Trebuie să-mi iau un digestiv, că mi-a picat greu micii de săptămâna trecută. Ce să ții, mă? O țuică, prostule. Stai, domn director, aici, că se rezolvă. Ionuț! Îmi cer scuze pentru mai devreme, dar ați văzut că are o boală psihică, realmente, adică goluri de memorie, că altfel nu-mi explic. Vine la programare, se întoarce, tot felul de ciudățenii de genul ăsta. Și eu am avut o reacție deplasată. Îmi cer scuze, dar cu atâți clienți, pacienți pe cap, da, sunt foarte obosită. Vă înțeleg. Singura doctoriță din întreg satul, cred că nu e ușor. Da. Bine, mai vin și din satul vecin, de la Dridu. Pacienți. Da, nu, da, pacienți, da. Ei nu au doctoriță acolo? Ba da, au, da. Cum să vă spun eu, nu e atât de bună ca mine, calificată. Eu am fost și la niște cursuri în străinătate, am fost la tot felul de simpozioane. Na, e o diferență, înțelegeți ce vreau să spun. Nu-mi vine să cred. O doctoriță cu asemenea calificare, cu asemenea experiență să rămână să trateze pacienții într-un sat uitat de lume. Da. E de necrezut, e mai rar așa oameni. Înseamnă că e foarte multă pasiune. Da, foarte multă pasiune. Și părinții tot doctori? Da, mai ales mama. Bine, acum e și la pensie, vă dați seama. Mai rață, nu știi să bați la ușă? Păi ce faci, mă? Ce faci, mă? Tu nu ți-e rușine? Cum vorbești așa cu mine? Vă rog să mă scuzați. Păi așa, ce cauți aici? Păi aveam programare. Aveai, dar nu mai ai. Du-te acasă, că am treabă, nu vezi? Păi, dar nu, mai târziu nu pot să vin, că am o cursă pe la Dridu. Mai rață, ce nu înțelegi, dragă? Du-te acasă și lasă-mă în pace. Dacă domnul are programare, eu pot să aștept afară. Nu, vă rog frumos, stați liniștit, că nu e un caz grav. Ba, e cam grav. Termina, că nu ești. Îți faci singur. Fierbi niște apă și gata. Pentru ce să-mi fierb o apă? Pentru clismă, rață. Hai, du-te acasă și lasă-mă pace.
Mă scuzați, dar nu îmi ies din fire, efectiv. Ăsta este bolnavul închipuit. În fiecare zi vine cu câte o boală. M-am săturat. Despre ce vorbea? Deci nu-mi vine să cred. Păi, stai, dă mingea aia încoace. Ia dă încoace. Dă-mă mingea aia încoace. Ia gata, ia veniți încoace, faceți cerc. Vreau să vă zic ceva. Hai, v-ați potolit? Deci care dintre voi vrea să fie șmecher de șmecher de șmecher? Eu. Ia uite, mă, Gianeluțom. Păi aici trebuie să apelăm la generația tânără. Eu ți-am zis că e combinație școala asta. Bun. Deci eu pentru 200 de lei vă învăț. 200 de lei de fiecare și veniți la școala mea de șmecherie. Vă băgați? Ce, mă? Gianni, tu ți-ai găsit fraierii? Bine, mă, gata, ce, mă? Hai să nu ne enervăm acum așa. 100 de lei de fiecare, e bun așa? Ba, tu chiar ne crezi proști? 50. 50 de lei. Da. 10 lei de fiecare? 5. Hai, mă, copii, mă, 5. Aoleu. N-a mers, a? Ce să meargă, mă? Pe de-aia nu merge, mă, țara asta, mă, Gianeluțom. Că ăștia nu vor să învețe, să studieze, nu mai ca pe vremea mea. Deci eu mă duc acasă. De ce, mă? Că mă dor picioarele și mi-e și foame. Hai, pa! Ce mă enervezi. Bună ziua, domnul Gianni. Tu ce vrei? Aș vrea și o lecție de șmecherie. E cu fața asta, mă? Cum să fac eu, mă, șmecher de tine cu fața asta de fraier? Băi, du-te, mă, de aici, mă, ochelaristurile, că mă faci să pierd vremea. 600 de lei. Banii pe 3 zile. Am luat de la tata. De ce nu zici așa, mă, băiatule, mă, că uite că am început greșit așa, am luat-o cu stângul, cum ar veni. Înțelegi? Te rezolv în 3 zile, max, nu 3 zile, 3 zile jumate, așa, deci asta te fac cu șmecherie. Deci te cum mergi pe stradă, arăți strada, înțelegi? Și lași dâră de șmecherie în spatele tău, așa o să fii. Mi-ar plăcea foarte mult. Ți-ar plăcea? Rege te fac, ți-am zis, te rezolv. Bun, păi hai să o luăm, hai să începem. Nu aici, că dacă mă vede cineva îi spune lui tata și mă omoară. E bun, atunci mergem la mine acasă, că acolo nu te vede nimeni, e bine așa? Da. E bun. Stai puțin, ia, dă ochelaria. Las, pune la... Păi, eu zic să mergem. Haide, domnule, hai să mai stăm. De ce vă grăbiți? Pentru mine, vă spun, este o mare onoare să am asemenea oaspeți. Domn primar? Ce vrem, mă? Am venit. Foarte bine, așteaptă afară. Polițistul nostru, omul nostru de bază. Deci vă dau cuvântul meu de om, când am auzit că l-au găsit pe Ovidiu aici, mi-au țâșnit lacrimile ca lui Pluto în desene animate. Păi doar ruinele mormântului au fost descoperite, nu și oasele sau altceva. Dar ce mai contează, domnișoară? E clar că spiritul lui se află aici printre noi. Nu pot să descriu în cuvinte bucuria pe care am avut-o. Deci este poetul meu preferat. Îi știu toate poeziile, pentru că bunica mea, când eram micuț, îmi citea în fiecare seară poeziile lui. Pot să și vă șpilcuiesc așa și dacă ramuri bat în geam și așa mai departe. Dar cine s-ar fi gândit, domnișoară, că ultimele zile ale lui Ovidiu au fost petrecute la noi în țară. Extraordinar, extraordinar. Și chiar aici, în Fierbinți. Eu vă spun sincer că am bănuit ceva, că de-aia am și oprit proiectul de canalizare. Am o întrebare, dacă n-aș vrea să fiu indiscret. E adevărat cumva că el a fost exilat? Greșesc cumva? Nu greșit, e adevărat. De ce a fost? A fost, da. Să știi. Eram sigur. Intuiția mea a funcționat. Sunt convins că și-a supărat șefii. Dar totuși, dom'le, nu le exilezi așa. E totuși un mare poet, hai să fim serioși. Dar acum, vorbind așa și pe bune, ce pretenție să ai de la italieni? Ei nu prea le au așa cu cultura. Hai să fim serioși. Și acasă nu mai spun de mâncarea lor. Pe au doar 2 tipuri de mâncare, domn. Pizza și macarone. Și amândouă din aluat. Hai să fim serioși. Ce să... N-ai pretenții, domne. În schimb, la noi, domnișoara, pe ce univers culinar avem noi. Ciolan cu fasole, salată de băf, sarmale, ciorbă de pătroace, ciorbă de burtă, zidal. În fine, nici nu contează, ca să nu mai spun de universul nostru cultural. Spun numai fuego și mă opresc aici. Sigur, aveți dreptate, dar se poate totuși să pornim spre locație, vă rog, pentru că nu mai e mult și se face ora 19, iar noi chiar trebuie să intrăm în direct la știri. Imediat. Dar nu mai serviți o cafea? A 6-a, domnul primar.
Măcar un ceiuț, vă rog eu frumos. Nici măcar. Vă rog din suflet, dar facem aici un ceai de mușețel. N-ați auzit de mușețelul din Fierbinți? Vai, dar l-am și branduit. Eu totuși am să servesc un ceai de mușețel pentru că îmi face bine la digestie și nu numai. Bineînțeles, după ce secretara mea va termina de vorbit la telefon. Și vreau să vă mai spun ceva. Iertați-mă că m-a apucat și această emoție. Polițistul nostru, care așteaptă afară că de el e vorba, a găsit, dacă vă vine să credeți, domnișoară, o sabie veche de lemn. Este sabia generalului Maximus. Generalul Maximus? Da. Nu știu dacă știți, s-a făcut și un film pe tema asta. El a primit această sabie pentru că și-a recâștigat libertatea. Deci, datorită libertății, a primit această sabie de lemn și, ce să vă mai spun, aceeași soartă ca și Ovidiu. A fost și el exilat din Italia și mai mult ca sigur că a pierdut-o pe aici pe undeva din oboseală sau din neatenție sau de depresie. Și mă gândeam că poate ar fi bine pentru această țară și pentru Maximus ăsta să faceți niște mai, cum să vă spun, analize mai profunde. Da, eu zic să mergem, este ora 6, la 7 am început, am înțeles că încep știrile, nu? Și să nu uităm, domnișoara, așa cum mi-ați promis, să fiu și în direct, da? Dacă prindem... Sigur, cum să nu prindem. Vă rog, poftiți, poftiți, poftiți. E plăcerea mea, vă rog. Deci nu-mi vine să cred că e real ce se întâmplă aici, adică... Bine, mi-e și puțină jenă, adică eu, Tita, mai bărbatul, mă comport ca un puști. Mă rog, mi-ar face mare plăcere dacă ați accepta să ne mai vedem. Nu știu ce să zic. Aș fi foarte fericit dacă ați accepta. Da, voi bărbații care știți așa să vorbiți cu femeile tot timpul, care vă îndrăgostiți foarte repede, mai ales când aveți o soție acasă. Nu, eu n-aș face niciodată așa ceva. Nu? Nu, dacă aș fi căsătorit, nu. Oh. Dar ce s-a întâmplat? Am stat prea mult la volan în mașină și am ceva probleme cu spatele. Vreți să vă controlez? Nu, mulțumesc, doamna doctor, nu e... E lumbago, sigur. Da. Se întâmplă. Da. Nici nu știu de ce am luat mașina. De fapt, mie nu-mi place să conduc. Da? Nu-ți place? Nu, deloc. Ce chestie, adică să ai așa o mașină și să nu-ți placă să conduci. Păi, nu e mașina mea. Nu-i mașina. Nu. Da, cui e? Am împrumutat-o din București, de la cineva. Nu e important. Ce glume. Cum să împrumuți așa? Păi de ce aia? Păi, eu nu am mașină. Cum adică nu ai mașină? Nu. Păi mașina aia nu e a ta? Nu. Da, cui e? Păi, am împrumutat-o din București de la cineva. Dar nu e important asta. Cum adică nu e important asta? Adică vrei să spui că mașina aia frumoasă nu e a ta? Asta vrei tu? Bă, dar tu bani ai? Nu înțeleg. Cum adică nu înțelegi? Adică bani ai la tine? Câți bani ai tu, de exemplu, acum la tine? Adică în portofel? Nu, în gură! Normal că în portofel! Păi nu știu. 10, 12... Da, 12 lei, ca să fim mai exacti. Ce, mă? Da. Ieși tu afară, hai. Hai, ieși afară. Nu înțeleg. S-a întâmplat ceva? Da, s-a întâmplat ceva. Ieși afară! Adică eu îmi pierd timpul cu tine care ai 12 lei în buzunar și nu-i mașina ta. Ieși, mă, afară, mă! Prăjitorule! Cine te crezi tu, a? Prăjitorul vinos? Ia unde mă la el! 12 lei! 12 lei e un cofre cu ouă! Bun. Deci ai notat? Bun. Bă, băiatule, ce nu înțelegi? Ce nu înțelegi că e simplu, măi? Băi, e vorba de atitudine, înțelegi? E vorba de how. Trebuie să fie how, înțelegi? Fii atent, îți mai arăt o singură dată că mă faci cu capul, da? Deci ești atent la mine. E vorba de ritm, înțelegi? E dansat, ia uite. Am plecat, m-am dus, ia uite-mă. Ia uite, înțelegi? Trebuie să fie cremă, mă. Trebuie să fie cremă înăuntru. Am băgat degetul așa și am simțit crema, înțelegi? Așa trebuie. Ce nu înțelegi, mă, băiat? E simplu. E simplu. E scrie acolo. How, bow.
Ce e? Ce? Spune și mie, ce nu înțelegi tu la asta? Dumneavoastră vă vine natural. Mie nu prea. Păi nu că nu prea, bă, băiatul, ție nu-ți vine deloc, dar stai, știi, că repetăm și ajungi tu acolo, înțelegi? Bine, adevărat, eu aici am un avantaj, că na, eu așa m-am născut, eu am și mecheria în sânge, bă, băiat. Dar o să repetăm și ție și ție, n-are cum. N-are cum. Nu știu ce să zic. Ia uite, mă, nu știu ce să zic. Stai, mă, liniștit, că am avut cazuri mai grave de atâta, bă, băiatul, nu e problemă. Hai că mă gândesc altfel. Fii atent, stai, lasă-mă 2 secunde. Bun, fii atent cum faci. Tu mergi pe stradă și eu vin și te lovesc intenționat cu umărul, înțelegi? Bun, fii atent, ridică-te. Ești pregătit? Hai! Oh, ce ai făcut? Scuze. Ce faci, mă? Ce ai făcut acum, mă? Ceri scuze, mă? Tu ceri scuze? Stai jos! Stai jos! Nu trebuie! Cum ia uite-l, mă! Tu ceri scuze? Nu, bă, băiatule, deci mergi pe stradă, data lovită la bă, când te-ai întors, ești așa. Oh, ce-ai făcut, boss? Ce-ai făcut, boss? Uite privirea asta, înțelegi? Panteră, înțelegi? Sunt fiara acum. Ia uite-mă, zici că sunt în cușcă, înțelegi? Mi-ai dat drumul rupt tot. Și de aici pleci cu scheme. Ești așa, ce-ai făcut, boss? Ce-ai făcut, ma? Ești aici, bam, zac, bam, zac! Înțelegi? L-ai rupt, înțelegi? Cât de tare. Ce-a făcut? N-am auzit. Foarte tare. N-aud? Foarte tare. Da, bravo, mă, normal că e foarte tare. Bă, băiatule, bă. Aici e vorba de stil, e vorba de angrei de șmecherie, înțelegi? Bun. Deci, treci acolo. Iată. Deci să ne imagină că ți-a dat un șut în fund. Bă, și dinăuntru tău, înțelegi? Bă, iese fiara, tată. Fiara, bestia, înțelegi? Vreau privirea aia de bestie. Dă-mi privire. Păi ce faci? Dă privirea aia de bestie. Hai, mă, dă bestia aia din tine, aia vreau... Mamă, stai jos. Ce-ai făcut acolo? Ce-ai făcut? Bă, băiatule, bă. Bă, am zis privirea de bestie, înțelegi? Panteră, ghepard. Nu melc. Da, bun. Mai luăm o pauză azi. Luăm o pauză, că eu trebuie să beau o bere acum, că mai consumat de tot, înțelegi? Nu mai pot. Atât pe azi, mă facem? Cum adică atât pe azi? Normal că atâta facem. Pas cu pas, ușurel, așa pe ce? Tu vrei să înveți toată șmecheria într-o singură zi? Nu se poate, bă, băiatul. Hai să mergem. Da, pot să mai rămân un pic să exersez? Că nu de altă, dar dacă mă prinde tata acasă, mă pune să tai lemne, să ud grădina. Bun. Tu rămâi aici și repetă, dar te rog eu frumos, bă, vreau să văd pantere, gheparzi, înțelegi? Nu mai vreau să văd melcul ăsta. Bă, când mă întorc aici vreau să te găsesc într-o baltă de sânge, înțelegi? Deci lucrăm să scăpăm de melcul ăsta. Da? Bun. Acesta este lăcașul nostru spiritual, locul de care noi fierbințienii suntem foarte, foarte mândri și pe care dorim din tot sufletul să-l dăruim patrimoniului UNESCO. Faceți abstracție de gardul ăsta, el este provizoriu, avem un proiect extraordinar, cu fundație, cu armătură. Ne gândeam chiar să punem și o statuie. Ce ați făcut mai aici? Cum adică ce-am făcut, domn primar? Păi erau niște... Bolovan, dă-ți-i, dracu, că te-a scăpat de ei. Bună ziua! Nu știu, ce amator ai găsit tu, Vasile, să sap pe fundație? Păi asta e fundație, ți-a lăsat... E ce vrea? Să toarne beton direct pe bolovani? Doamne ferești, noroc că am fost aici. Am scos frumos bolovani, pac, ți-am lăsat fundația brici. Atenție, filmează-mă. Tot în bani. Să vă fie rușine. Stați un pic că poate o rezolvăm altfel, să nu ne grăbim, să... Păi și unde sunt? Bolovanii? Dă-i dracu, n-am zis că ne-au omorât. A trecut unul cu căruța pe aici și norocul nostru că avea la nevoie de pietre și a venit și i-a luat, înțelegi? Gratis, că altfel trebuia să plătești pe altul să vină să-ți ia de aici, să libereze terenul. 3 drumuri a făcut domn primar să-i care, să ne scape de ei. Poftim? 3 drumuri, deci mi-a rupt oasele, lasă-mă de acolo. Eu nici nu știu ce vrei tu să faci aici. Ai găsit locul ăsta prost, e în câmp. Ce faci aici? Casă de vacanță? Treaba ta, dar eu atâta zic, că aici bate vântul, toată vara ți intră praful în gură. Dar mă rog, treaba ta dacă vrei, da. Ce vreau să stabilim de la început? Casă de vacanță, gresie, parchet, faianță, lucrarea noastră.
și lambriuri. Și atenție, de la stâlpia de acolo m-am și gândit, îți trag curent. Tot în bani. Bani. Cum comentați? Este Venind direct de la Oslo, avionul privat al filantropului român a aterizat chiar în această dimineață la Otopeni și de acolo, cu o mașină pusă la dispoziție de Ion Țiriac, domnul Ștefan Buzescu a plecat singur către Slobozia, unde urmează să inaugureze prima școală dintre cele construite cu ajutorul celor 2 milioane de euro donați de domnia sa pentru susținerea învățământului gimnazial de la noi. Îi mulțumim și sperăm ca și alți oameni de afaceri importanți să-i urmeze exemplul. Continuăm cu știri din sport. Selecționata Franței a câștigat întâlnirea titlul continental cu scorul final de 13-2. Oh, domn profesor, la șmecherie, la combinații, să trăiți, bine ați venit, poftiți? Da, bravo, mă, gata, gata, a luat tot șmecheria, merge combinația, tată. Dă-și tu o bere. E bine, dar la mine nu merge cu asta, domn profesor, că eu nu m-am înscris, v-am zis că nu mă bag. La mine berea e pe bani aici, cum ar veni. Ia, ce vorbești, bă, băiatule? Te rog eu frumos, servește-mă și pe mine cu o bere. Opa, dar ce-ai făcut, mă? I-ai furat pe ăștia? Ia uite, mă, i-am furat. Sunt profesor de șmecherie, nebunule, ăștia-s banii pe primul curs, ce-ai? Și ăștia? Ia uite, mai ai probleme cu vederea. Ce să fie? O hârtie de 200, le-ai mai văzut o hârtie de 200 până acum? Bă, am mai văzut, bă, dar eu n-am mai văzut ăștia așa. Adică de ce? Cu eclipsă sau ce? E de n-aia unicat? E de hârtie, mă, băiatule. Păi și ce vrea să fie, mă, dă-n fontă? Bă, tu n-ai văzut niciodată cum arată o hârtie de-asta, mă? Uite. Așa arată ea. Asta e din hârtie făcută la imprimantă, tu nu vezi? Ia uite, ăștia. Mă. Bă, n-ați văzut pe aici un puști ochelarist? Ha? Ce, mă? Unul mai mic de statură așa, cam că mine și mă mai slăbuț cu niște ochelari. De ce, mă? Că mi-a golit casa. Cum? Mi-a luat o bobiță, m-a lăsat în curul gol. Și nu știu cum îl cheamă, nu știu de unde să-l iau, nu știu al cui e. Era pe bordură și plângea. Înțelegi? Și m-am plecat la el, zic, ce de ce plângi? Mi-a zis că a fugit de acasă, că tasul un bețiv și-l bate, că n-are unde să ducă, că e foame. Și mi s-a făcut milă de el, mă, și m-a luat la mine acasă, am dat o ciorbă, înțelegi? Mare greșeală. M-am mai sunat și aia lui Brânzoi să mă duc pe la ea, m-am dus că nu puteam să o refuz, că m-am întors casa goală, bă, mi-a luat tot, bă, tot. Nu mai e nimic în casă. Nu știu cu ce o fi cărat, că era multe ale dracu. Înțelegi? Deci m-a făcut ca pe un copil. Este, mă, puțin, era așa un puști slăbuț, așa, cu părul vâlvoi, cu un ghioldan pe spate, cu niște ochelari rotunzi, așa. Stă, mă. Da. Ma. Ce? Bă, băiatule, eu zic că tu nu lecții de șmecherie trebuie să predai, mă, Gianni. Tu trebuie să predai lecții de prostie, mă, că eu cred că tu ești șef la așa ceva. Într-un an de zile ești miliardar. Bravo, mă, asta n-a luat-o? Ia, dă-i drumul la televizor. Oare de ce este supărat Robi? Urmează să aflați în episodul următor. Că l-am trimis la mănăstire, l-a dus să zidească acolo o mănăstire de mai de la Calafat și nu poate, nu se întoarce până în mai. Că nu se întoarce până în mai, bă! Mă omoară asta fixă, că știu că nu se întoarce până în mai. Da, mă, da. Nici eu nu știu. Bă, eram ok Bă, până dar la nici mai. eu nu știu de unde a Bă, venit. zis până în mai, m-a omorât. Și nu mai vreau să dau, să nu devină dublu șmecher. Dacă îi dai după aia, îi dai prea multă șmecherie, ia por cu razna. De-aia nu ia. দিন রাত এখানে থমকে গেছে কন্ডেন্সেলে পাথর দেয়ালে প্রতিনিধি
নিঃশ্বাসে মৃত্যুর দিন আমি গুনছি শোনো জেল থেকে আমি বলছি জীবনের এই ক্ষণে ইচ্ছেগুলো ডানা মেলে হয়ে গেছে অন্ধ অবুঝ মনটা শুধু চায় যে নিতে তোমার চুলে মৃদু গন্ধ তোমার মুখখানি বুকে ধরে জীবন মৃত্যু মাঝে দুলছি শোনো জেল থেকে আমি বলছি কতদিন আকাশ দেখি না আমি দেখতে পাই না চাঁদ তারা আমি বদ্ধভূমির এই সেলটা আমার স্মৃতির সাথে হারাবা এই শেষ কটা দিন তোমাকে ভাবি বাতাসকে চুপি চুপি বলছি শোনো জেল থেকে আমি বলছি দিন রাত এখানে থমকে গেছে কন্ডেন সেলে পাথর দেয়ালে শ্বাসে মৃত্যুর দিন আমি গুনছি শোনো জেল থেকে আমি বলছি চলবে আর কত কাল ভাবি শুধু একা বসিয়া রে দয়াল এভাবে আর চলবে কত কাল আমার ভাঙা তরি ছেঁড়া পাল চলবে আর কত কাল ভাবি শুধু একা বসিয়া রে দয়াল এভাবে আর চলবে কত কাল তরি কিনারায় ভিড়াইয়া ভাবি শুধু কাঁদিয়া কিনারায় ভিড়াইয়া ভাবি শুধু কাঁদিয়া যাবে কি এমনি দিন রে দয়া এভাবে আর চলবে কত কাল আমার ভাঙা তরি ছেঁড়া পাল চলবে আর কত কাল ভাবি শুধু একা বসিয়া রে দয়া এভাবে আর চলবে কত কাল কাঞ্চা বাসের খাসারি মতো যখন এবার আগে তাহা ভাঙে অবিরত দয়া ভাঙে অবিরত
কাঞ্চা বাসে খাঁচারি মতো যত্ন নেবার আগেই তাহা ভাঙে অবিরত দয়া ভাঙে অবিরত ধনীরে ধন দিলা গরিবের তুইলা পিঠের চারে দয়া এভাবে আর চলবে কত কাল আমার ভাঙা তরি সেরা পা চলবে আর কত কাল ভাবি শুধু একা বসিয়া রে দয়া এভাবে আর চলবে কত কাল নির্বাচিতে যায় না সে ফুলে যত্ন করে নির্বাদে হয় সুখেরই দুকুলে দয়া সুখেরই দুকুলে সুখের পাখি নির্বাচিতে যায় না সে ফুলে যত্ন করে নির্বাদে হয় সুখেরই দুকুলে দয়া সুখেরই দুকুলে তেলে চুলে তেল দিলা বুঝানা চুলের হারে দয়া এভাবে আর চলবে কত কাল আমার ভাঙা তরি ছেঁড়া পা চলবে আর কত কাল ভাবি শুধু একা বসিয়া রে দয়া এভাবে আর চলবে কত কাল